zboară păsările? Această întrebare cred că toți v-ați dat-o vreodată. Și eu am găsit răspunsul la ea. Păsările zboară dând din aripi. Forma corpului lor este ideală pentru a tăia aerul în zbor. Pescărușul albastru și alte păsări pot pluti în aer dacă bat foarte repede din aripi, în timp ce altele planează cu ajutorul curenților de aer, fiind nevoite doar să-și întindă aripile. Pasărea, care bate cel mai repede din aripi, este o specie de colibri, 90 de bătăi pe minut. Păsările sunt singurele viețuitoare cu pene. Pasărea care astăzi o vom caracteriza va fi pescărușul albastru. Aripi cu pene. Pescărușul albastru are pene mari, care îl ajută să zboare. Când dă din aripi, pasărea împinge aerul cu ajutorul penelor pentru a se înălța și a înainta în zbor. Principalele caracteristici care permit adaptarea păsărilor la zbor sunt penele, sângele cald, schelet ușor, disponibilitatea unui os special, chila, respirație dublă, intestin scurt, e bine dezvoltat sistemul nervos, organe interne modificate. Mușchi puternici. Mușchii cei mai mari de pe piept ajută această pasăre să dea repede din aripi, în timp ce zboară.